Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem așa Justiția și Regele de Spade. O legătură aici, uite, cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ești într-un moment al vieții tale în care ai niște planuri foarte bine puse la punct, niște strategii. E ca și cum vrei să vinzi ceva sau vrei să convingi o persoană de un anumit lucru. Mai văd aici, bineînțeles, și faptul că te afli într-o etapă a vieții tale în care ai de luat niște decizii importante. E ca și cum vrei să-ți faci dreptate sau e ca și cum ai de luat o hotărâre, fie legată de acte, fie legată de viața ta la modul general. În plan personal avem turnul. Da? În plan personal văd aici o rupere bruscă, o eliberare bruscă, poate să însemne și un adevăr pe care cineva îl spune, dar poate avea legătură și cu o deblocare. Apoi avem Eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Poate să fie și cineva aici care se manifestă într-un mod complicat, exagerat. Și mai văd un ajutor pe care îl primești de la o persoană matură, asumată. Este vorba despre o persoană sigură pe ea. Este vorba despre cineva cu o experiență de viață, care, bineînțeles, te poate ajuta în această etapă. Apoi avem Cavalerul de Bâte, da? Cineva care, uite, e foarte entuziasmat, e foarte energic, văd o persoană care vrea să-ți fie alături, cineva care este foarte curajos sau foarte curajoasă în ceea ce te privește, dar pentru unii simt aici și o întâlnire, fie cu un prieten, fie cu o persoană dragă, este o întâlnire care fie agită spiritele, fie este vorba despre o întâlnire mai pasională. Pentru unii văd aici că e ca și cum ieșiți cu un prieten sau vă vine cineva în vizită. E ca o energie de relaxare, de divertisment, de glume mai poate fi. Uite, parcă e cineva care în energia asta prea serioasă, prea apăsătoare, vine și îi spune o glumă, da? Sau vine și spune ceva și ridică oarecum energia. Hai să vedem despre ce este vorba. Începem cu turnul. 3 de spade, asul de bâte. O inimă frântă, văd aici, dar, bineînțeles, văd și o persoană cu foarte multă speranță. Parcă e cineva care zice, uite, mi s-a luat o piatră de pe suflet sau am reușit să rezolv un anumit lucru. Pentru unii poate are legătură cu ceva care ține de viața privată. Ați reușit să rezolvați ceva, poate pentru cineva sau poate chiar pentru sufletul vostru. Hai să vedem Eremitul, Valetul de monede. Văd aici o conexiune cu o persoană mai tânără sau văd aici o legătură cu o persoană care studiază. Pentru unii, bineînțeles, văd că sunteți într-o etapă în care e ca și cum studiați ceva, analizați un anumit aspect, dar văd foarte multă înțelepciune în același timp. Mai vreau o carte. Soarele, uite, văd un succes, o bucurie pentru sufletul tău. Această bucurie apare foarte rapid în viața ta. Poate este o bucurie care fie ține de un copil, fie ține de o persoană foarte dragă ție. Și să vedem ce e cu acest cavaler de bâte. Totuși, cavalerul de bâte avem așa 5 de monede, cavalerul de monede. E o persoană care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. Pentru alții putem să discutăm și de cineva care vine către tine, îți face o ofertă, îți face o propunere, dar mai văd clar și un personaj aici care e obosit sau care și-a pierdut speranța. Valetul de spade. Mai văd și energia unei persoane curioase. Este o persoană curioasă care vrea să știe de toate, vrea să facă de toate.
Și uite, avem și 5 de cupe, deci poate să fie vorba și despre cineva care are niște regrete în legătură cu ceva ce a făcut. În continuare, avem valetul de bâte în acest moment, deci ai niște activități noi pe care le faci și care îți plac, care îți aduc foarte mare plăcere. Mai văd, bineînțeles, și faptul că ești într-o perioadă în care ești extraordinar de creativ, ai foarte multă energie. Apoi avem Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur, o veste bună pe care o primești de la un profesor, un mentor sau o veste bună care apare de la o persoană stabilă, sigură pe ea. Este vorba despre o persoană care îți dă un sfat bun. Hai să vedem valetul de bâte. Doi de cupe, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Poate să fie și faptul că te afli într-un moment în care lucrezi la ceva împreună cu o persoană dragă ție. Pentru alții văd că sunteți într-un moment în care vreți să experimentați lucruri noi, sunteți într-un moment în care vreți să mergeți într-o direcție nouă a vieții voastre. E ca și cum ai o persoană aici care fie este materialistă, fie poate să fie și faptul că ai un cuplu, da, poate în jurul tău, care are nevoie de ajutor. 9 de cupe, moarte, o legătură cu un scorpion. Ei, ce văd aici, din punct de vedere profesional, uite, poate să fie vorba despre un moment în care ceva se închide într-un mod pozitiv pentru tine. E vorba de o transformare care ție personal îți aduce foarte multă împlinire, foarte multă fericire. Ceva, bineînțeles, se închide. Simt aici că ai niște planuri, tu vizezi ceva anume și lucrul ăla poate să fie pus în practică. Avem și un 4 de monede. Deci o persoană stabilă, sigură pe ea. Nouă de spade. Întâlnirea asta, discuția asta, ție îți poate aduce foarte mult stres, da? Sau poate îți faci tot felul de gânduri din acest punct de vedere. Apoi, avem aici așa, surpriza e asul de bâte. Surpriza are legătură cu un succes, o bucurie, poate să fie vorba și despre o aventură. Surpriza poate avea legătură și cu foarte multă creativitate pe care cineva o are. Iar apoi avem 10 de spade. Deci un sfârșit brusc. Ceva ce se închide într-o secundă. Hai să vedem asul de bâte. 10 de spade. Dragilor, aici cineva... Surpriza, 10 de spade, 3 de monede. Cineva poate să fie copleșit aici de o activitate. Pentru unii poate să însemne și sfârșitul brusc a unei colaborări, unei relații. Poate cine știe, partenerul tău are o problemă din acest punct de vedere. Dar ce văd eu aici este o victorie. O victorie pentru sufletul tău. Hai să vedem. E ca și cum se sfârșește o prietenie, o colaborare. 10 de spade. Eremitul, regina de spade, 5 de spade, marea preoteasă. O persoană mai dură, mai ascuțită la limbă. Cineva aici care își manifestă durerea. Mai văd aici o legătură cu următoarele zodii. Pești, Fecioară, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar are legătură și cu o nedreptate, un compromis, cineva care se simte trădat, mințit, furat. Mai vreau o carte. Surpriza are legătură, uite, cu munca pentru unii.
cu un proiect la care lucrați. Sau surpriza poate avea legătură pentru unii dintre voi uite, asul de monede, cu ceva nou, o activitate nouă, un nou început. Doi de bâte. Poate să fie ceva pe termen lung. Totuși, mai văd aici și o persoană, uite, care se simte amânată, se simte nebăgată în seamă, se simte dată la spate. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Care e surpriza? Pentru că eu văd aici clar un sfârșit brusc, o reacție dură a cuiva. Și avem așa, judecata și speranța. Poate să fie o persoană care speră aici să facă dreptate sau o persoană care consideră că nu face dreptate, da? Mai vreau o carte. Ia să vedem noi. Și avem așa, bani puțini, gelozie și bani. Deci poate fi vorba despre o persoană care se simte singură, se simte abandonată și cu cartea asta aici, uite, poate să fie ceva legat de sfera financiară pentru unii dintre voi, da? Poate să fie o persoană invidioasă din punct de vedere material. Și avem hoțul și copilul. Poate e cineva care se aprinde repede, se stinge repede, e cineva care reacționează ciudat în legătură cu un copil. Sau cei care aveți copii, uite, poate ar trebui să le acordați o mai mare atenție. Poate trec printr-o perioadă mai dificilă. Avem văduvul și dorința. E cineva aici căruia îi pare rău, fie pentru faptul că s-a dus o dorință dintre voi, fie cuiva îi pare rău pentru ceva ce a făcut cândva. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu surpriza. Surpriza are legătură cu o întâlnire în cadrul căreia, uite, cunoști oameni noi. Cunoști pe cineva nou, te întâlnești cu cineva nou. Mai vreau o carte. Și avem casă străină și companie plăcută. Poate în cadrul acestei întâlniri, da, cineva îți povestește despre un anumit lucru sau afli despre ceva anume. Dar totuși văd și o persoană geloasă. Cineva care riscă, cineva care reacționează așa într-un mod dur peste noapte. Dar pentru alții poate aveți pe cineva apropiat aici care, uite, trece printr-un moment ciudat. E cineva care se grăbește prea tare. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Și avem așa, întâlnire, cină romantică, o persoană sinceră, avem un bărbat cu părul deschis la culoare, cu ochii deschiși la culoare
Și apoi avem prietenie internet. Deci poate e cineva care îți dă o veste pe internet. Da, uite, e ceva legat de o casă nouă, o situație nouă, un loc nou de muncă. Și uite, avem aici și o femeie cu părul deschis la culoare. Am insistat totuși să văd cu ce are legătură surpriza și avem așa, carieră, succes, avantaj. Deci surpriza are legătură poate cu un succes pe care îl ai pe un anumit plan și în același timp văd o persoană care, repet, se simte puțin trădată, e o persoană care se simte lăsată deoparte. Hai să vedem ce spune și oracolul îngerilor romantici. Ei, avem așa, copil, iubirea ta începe să fie afectată de către un copil. Fie este vorba despre lipsa acestui copil, fie este vorba despre faptul că amândoi vă concentrați foarte mult pe acest copil, pe acest nou început, sau poate să fie vorba despre imaturitatea cuiva. Tu meriți iubire, avem aici. Și uite, îngerii spun așa, că foarte curând decide ceea ce tu vrei și foarte curând acel lucru va veni către tine. Vreau să văd și ce spune oracolul meu. Și avem așa. Vei reuși ce gândești, numărul 33. Petrecere, amiciție, zodia leu. E ca și cum reușești ceva și apoi petreci. Luna septembrie, cifra 9, zodia fecioară, zodia balanță, o companie plăcută. Apoi avem dreptate, cifra 11, o surpriză, spontan, pur. Uite, acum am văzut că mai era o carte întoarsă, asta cu cunoștințe noi. Parcă poate să fie și o întâlnire neașteptată, e ca și cum tu nu ți-ai programat nimic cu cineva sau cumva și deodată lucrurile încep să se lege. Apoi avem așa, schimbare, planeta Pluto, zodia Scorpion, zodia Berbec, deci e vorba de o transformare profundă. Avem inițiala Kappa cu mesajul karmă, iar ultimul mesaj e luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, ești lăudat, onorat. Deci surpriza, eu cred aici că are legătură cu o rezolvare bruscă a unei situații. Și e vorba și de o închidere karmică sau de o plată karmică. Voi mai lua câteva mesaje să vedem ce e cu această plată karmică. Avem așa, comunicare, chakra 5, culoarea albastru, foarte importantă. Apoi avem Neptun, lacrimi. Deci cineva care îți poate spune ceva cu lacrimi în ochi sau cu niște regrete. Sau cineva îți spune ceva atunci când știu eu, e într-o stare în care distorsionează realitatea. Mai vreau niște mesaje totuși. Și avem așa, noutate la drum lung, anotimpul de primăvară, iar apoi avem non-culoarea negru cu mesajul întuneric. Deci e o părere de rău, e o persoană îndurerată, îndoliată la nivel emoțional. Și avem iubire, chakra 4, deci e vorba de o persoană iubitoare. Aici avem culoarea verde. Apoi avem așa, puritate, anotimpul de iarnă, o întâlnire, ziua de vineri.
ci o întâlnire în care cineva e sincer sau e sinceră, își spune durerea, spune ce are pe suflet. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.